salutare și bine v-am regăsit la un nou episod astăzi. Da, noi astăzi o să De ce ai dat în mine? Cuțu! Bă, nu. Alexandru, ok, spawnează-mi alt câine și dăm culoarea verde să-i o pun. Te rog frumos, și niște oase. Bă, scuze, bă, David. Te rog. Ok, dar scuze că ți-am dat câine. Dăm niște oase, culoarea verde, pentru că vreau să-mi fac alt câine. Ok. PC, stai jos. Bun, și... Ba. Oase, bă, oase! Multe oase! Din prima, bă! PC, Să nu dai în mine și nici eu în tine, ok? ok, că după aceea se creează un război între câine, pisică, câine. Hai să-i dau mâncare la câinele tău. Nu cred. Poți? Câinele mănâncă carne, nu carne, doamne. Da, carne. Cuțu! Câinele mănâncă salam. Dar ce se întâmplă dacă dau un câine? N-am vrut. Asta e câinele meu. Și unde-i câinele meu? Aici. Doggy. Da, câinele meu și pisica... În câinele meu sau ceva. Nu, da, câinele meu și pisica se teleportește la mine? Da. Păi cum că Doggy tot... nu e aici Doggy. Haideți după mine, Alexandru, unde ești? Eu îmi pun numele la câine, Gigel. Da, Gigel, hai să mănânci. Ține, Gigel, Da. bravo. Eu mi-l pun Doggy. Hai un pic. Doggy! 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 Și la asta îi pun numele Tom și Tom. La asta îi pun Tom. Unde-i Doggy? Și Doggy. Tom și Doggy. Hai să-l bulgăresc. Alexandru! Fugi! Puneți câinele jos. Ajutor! Gata! Doggy, fii cu minte! Doggy! Dă-mi câinele. Doggy, nu mai fi așa rău. Vezi că sare la bătaie, vezi că sare la bătaie, e tare cu tanana. Ai, vezi să nu folosesc asta. Alexandru, du-te de lângă Doggy meu. În fine, ne mai prostim mult. Hai. Vezi că mârâie la tine, îl las pe tine. Nu. Doggy, sop pe el. Vezi că l-ai ridicat, eu n-am făcut nimic. Bă, am dat din greșeală în pisica mea. Pa, Doggy. Bă, nu mai vreau. Mai bine rămân numai cu o pisică. Da, e mai bine, mult mai bine. Bă, da. Așa, hai. Bă, Hai da. să-i dau la Doggy mâncare. Doggy nu mai există. Da, eu i-am zis primul Doggy la câinele meu. Da, în fine. Nu, i-ai zis Gigi. Haide să mergem acasă să adunăm lemn, că deja filmez de mult timp. Noi ne prostim. Ce-am vrut să Doggy, fac? hai aici. Șmecherie pe felie. Unde e șmecherie pe felie? Hai să-i dau la Doggy să mănânce. Alexandru! Da. Prima oară Doggy era câinele meu. După ce a dispărut Doggy de pe lume, acum e câinele tău, Doggy. Da, tare.
Adună lemn, așa. Da, nu vezi ce fac. Am văzut. Doggy, stai cu minte, stai aici, te-am pus în fund. Eu la pisica mea o să-i zic Tom. Ca la I Silent. Da, da. Tom, hai cu mine. Tom și Jerry. Bă, Cine mai cunoaște desenele sau, Tom bă, și Jerry? chiar. Eu o să-i pun numele la pisica mea Tom și Jerry. Tom? La pisica ta ai pus Jerry, nu Tom și Jerry, dar în fine. Bă, dar eu cum fac să mai, că, uite, știi pisica asta mică, Alexandru, uite pisica asta mică. No, cum, să mă cac. Bă, au! O să moară câinele. Nu a murit. Alexandru, ei pun numele Tom și Jerry, dar știi pisica aia mică. Da. Cum fac să mai facă un copil, pisica mea cu pisica ta? Dar nu mai poate să facă. Uite, e coda în jos de tot, trebuie să-i găsesc ceva să mănânce. La cine? Ai carne la tine, crudă, orice. Nu, iartă-mă, am numai bread. Uite, oaia. Vin să te ajut! Vin toate animalele după noi! Alexandru, unde e să-ți dau carnea? Hai aici. Îți dau două pentru că o să-ți trebuiască. Mersi. I-a ridicat coda. What? Încă tot acolo în fine. În teorie... Da, Alexandru, pisicile noastre de ce nu mai pot face un copil? Păi deja au făcut unul. Păi mai pot face unul. Bă, da, nu vrei să ne facem o fermă de animale, de oi? Ceva. Da, bă, dar nu avem casă. Prima dată asta e interesul nostru, casa. Tom și Jerry. Tom și Jerry, șule plat. Prima dată ne facem o casă mică, așa. Dar după o să ne facem o casă mai bună. Bă! Bă, stai! Scuze. Nu mai mărei. Nu cumva să dai în el. David, uite ce am în mână. Dacă dai în el. Dacă dai în el. Vine după mine. Nu. Am făcut pe mână. Să mă cac! Bă, Nina, știu că vine. Doggy, du-te de aici, Doggy. Bă, vine după mine. Pisica. Cine pisica? Da, Doggy, Doggy care Minecraft, știți? Doggy. Ce faci, Doggy? Una teorista en specialist. Doggy, putem discuta cu niște oase. Hai, putem discuta cu niște oase. E pe server și reintru. De cum îi dau la câinele tău oase? Nu, cum a... Ok, let's go. I wanted, sau cum era muzica aia. I want. Peștilor, hai.
Haide să vă omor. Haide să vă omor. Haide să vă omorăm. A, maniac. Da, vin imediat. Doggy, putem discuta cu niște carne. Nu pot să-i dau pește. Pisimi. Hai. Hai, pisi. Nu. Cu asta te atrag spre mine. Alexandru, vezi că ești pe mut. Știu, eu m-am dat. Da, acum... Pisi! De ce ne jucăm cu pisicile în loc să ne facem... Nu înțeleg, David, ce vrem să facem, dar... În fine. Ai un crafting sau stai că-mi fac eu? Să nu lux control. Shake your body like a loose control. Băuat, ce urăsc! Eu când vreau să... What? Fraților, voi vedeți, cred. Le-ai omorât pe Doki. Ah, bun. Mă pot da un pic pe spectator ca să nu mă moare. Da, lasă. David, cam atât a fost pe ziua de azi. Adică cam atât a fost, că de 12 minute filmăm. Nu, gen, pe atât a fost pe ziua de azi cu distracția, cu câine și chestia astea. Azi facem treabă. Normală, gen, nu că ne jucăm cu câini. Stai bă că-mi trebuie un crafting. Da, fraților, voi... Ce? Ți-l omor, bă, să mor eu de nu ți-l omor. Ce-ai zis? Dai să vezi ce-ți fac. Vezi, bă, că o să trebuiască să... Fugi! Ceva. Am crezut că ai murit! Ok, fa David, mă duc să fac asta singur cu Doggy. Fugi, Andrei, domni. Bă, n-ai voie. Te-ai teleportat la tine, ok. Da, te rog, nu mai da! Ai spus că mi-l omor pe Doggy? Nu. Îți dau pâine. De ce? De ce îmi dai pâine? Bă, dar nu mai dacă mor, gen, măcar îmi dai pâinea, te rog. Da, s-o teleporta pisica în tine. Îmi dai pâinea măcar. Da, ok, bine, pace, te rog. Oh my god, bă. Tom, ce faci? Alexandru, mai 3 bucăți de cobblestones. Asta mare, s-a făcut pisica mare. Ai 2 bucăți de cobblestone, te rog. Am una. Ei bine. Se teleportează pisicile la noi ca pâinea caldă, ești nebun. Alexandru, ok, bine, gata, hai să facem treabă, dar mă aștepți, te rog, gen.
Alexandru, unde ești? Așteaptă-mă. Teleportează-te la mine. Stai, bă, nu te duce! Bă, Alexandru, hai serios, nu mai scrie din asta în chat. Da, nimeni nu se uită la videoclip. Ce e aia? Sat? Încă o dată. Bă, am găsit un sat. No way. Bă, am găsit un sat. Eu Sau cum... e acel ăla? Sau e satul ăla care e din Ghețar? Da, e ăla din Ghețar, nu am găsit. Pot să conduc eu. Na, bun. Deci, acum transformăm bucățile astea în lemn și facem o platformă pentru casă. Te sună cineva? Alexandru, ce-i? Te sună cineva? Nu. Ok. Alexandru... Ce? Urăsc. Ce urăști? Ceva urât. Nu mai bine facem pe altceva episod. Uai, stai să facem... Închide videoclipul. Ok, fraților, îl postăm episodul ăsta. Da. Cam atât a fost cu episod. Stai că l-am pus din greșeală pe pauză, în fine. Cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați acolo un like, un subscribe și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa! N-ai vrea să... Hai acum să facem ceva.